data aceasta începem cu Just Dance Emulator, mergem în Giantville. Care am mea preferată este asta. Da, îmi doresc să fotbal astăzi, pentru că deși fotbalul este easy peasy lemon peasy. Adică este o leacă mai tare decât la tare să stai o oră să mergi pe porcăria aia. Mâine nu știu dacă o să fac un episod de Herbal sau nu, sau da. Mă cheam Lectorator. Nu, mi-am pus Lectorator pentru că intenționam să zic Lectorator ca și, dar nu mi-am dat eu voie. Adrian. Mă bag pe Star, că știi că te 3 faci și mai rămâne 4000. E Koch. Good luck. Yeah, boys. Good luck. Nelu Freeze. Small goal. Și giant player. Holy shit. Holy moly. Bă. So giant player. Oh my god. Cât de bun e tipul ăsta. Nu sunt prea bun așa, dar când le prind la apărare cum oh my god, oh my god, oh my god. Bam și pum. Zici că jucăm biliard? Bam. Opa, opa, opa. Ce goluleț. Aici sări și din greșeală pentru că nu știu cum vine mereu ca pe invizibilitate când aveam unul invizibilitate și mi-a dat gol. Ce la 4? Oh my god. Și-o luat ăsta. Oh, perfect. Oh my god. Mi-a dat freeze. Oh my god. Deci se pare că o să se termine egal sau nu.
imposibil, prea tare. Wait. Pe star sau pe... A, da, și pe star. Trez, Giant Player și... Mergul acestea spre clasele mele. Oh my god, cum arătă ăsta. Hai să-i dăm un freeze. Mos, Tom, gol. Hopa! Și eu sunt Giant Player. Tom! Tom! Yeah, boy! Episodul 22. Prima călătorie pe mare. Foarte ciudat. Ieri era Oh my god! insula întunecată zilnic. Și ceea ce mi se pare mai ciudat este că după ce orașul Ninjago a fost atacat de armata de piatră, azi acesta a dispărut. Credeți că armata e pe insula întunecată? Carmaton ar putea Oh shit! Primesc prea multe cartonașe, oh my god! Oh my god! Sparge-te! Mereu primesc freze și asta mă enervează, pentru că și asta mă enervează. E mai grav decât mă temeam. Rotoarele motorului de la tribord sunt complet distruse. Ale celui de la babord au căzut. Dacă eu... Oh, îmi pare rău, băieți. Deci... Să știți că nu o să zboare prea curând. Dacă armata de piatră ne atacă, iar suntem ca ratele la baltă. Ratele zboară, Paul. N-ai fost deloc atent? Avem armamentul de rigoare, dar n-am putut opri nici măcar pe unul. Nu-mi place să mă simt neajutorat. Nu trebuie să deznădăjduim calea. Dar armata de piatră e indestructibilă. Ați văzut. În cel mai Yes, them. îi vor încetini. Nu întru totul adevărat. Există o cale de a învinge, o cale Suntem ce mereu se regăsește pregătiți să în asigurăm tratament, inclusiv pentru situații de urgență. Ca direct, Profeția spune că puterea de a înfrunge armata de piatră e în ninja verde. Am încercat. Am dat tot ce am avut. Da, dar ești mai puternic decât crezi. Ei mă, pe ce mă băgași? Adevărata putere a lui ninja verde poate fi eliberată doar când cei Păi- patru protectori ai săi își vor găsi puterile pure. Noi suntem protectorii? Ce întrebare! Bineînțeles! Sau nu? În cazul ăsta s-a cam zis cu noi. Armele noastre de aur nu mai există. Nu putem folosi puterile elementelor fără arme. Dar puterile există în fiecare dintre voi și le puteți elibera voi singuri. Trebuie să ne ducem la Templul Luminii. Oh, god. Armelor proveneau de pe pâinile de aur, dar acestea au fost făurite în Templul Luminii, un loc puternic care credeam că există doar în legende. Pe insula Claudiuca. Claudiuca. Bem. Luăm un speaker. Hei, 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 e gata. Navă, nu? Nu merge pe mare? Ce întrebare! Bineînțeles! Sau nu? Ok, eu sunt ăsta gol. O să mănânci legume? Mama! Oh, vorbesc serios. Dacă nu ai destule vitamine, ești lent. Ben, spune că dacă vrea să salveze lumea, trebuie să mănânce legume. My god, crash. Crashing, what the fuck? Nu trebuie să spun nimic, dar trebuie să cânt. Oh my fucking god. Oh my god. Op, op. Gol pentru mine. Oh my god. Oh, oh, oh. Holy shit. Holy shit. Vei putea îndeplini? Nu o să vă dezamăgesc. Ați auzit? Ați auzit? Oficial sunt Ninja Maro! Ce putere elementală!
ne întâlnim noi. Ai vrea să ai de la cine ziua la revedere? Singura mea rută e solul și singura mea amintire cu tatăl meu a fost aproape ștearsă. Când va fi vorba de Ninjago, dar abia aștept să văd ce rezervă viitorul. Prietenul meu mindroid, câteva persoane ar vrea să-și ia la revedere de la tine. Dragele, e timpul să ridicăm pânzele. La revedere! La revedere! Ați văzut? A funcționat! Amuzantă povestea asta, și că James merge ți-i pus kilos curați. What the fuck? Ne așteaptă o călătorie foarte lungă. Primesc 3 fonduri, nu știu ce spuneam. Deși vreau să ies de aici. Mă întreb ce-o fi pe insulă. Așa. Deci. Arena. Fireball, bă. Fireball. O să încercăm una dintre astea imediat. Chaos. Random item. Oh. Nu, aleg Fireball. Yeah, boy, yeah. S-a dus, nu știm asta. Era și prietenul nostru. Nu o să înveduim să fi plecat în zadar. Dacă armata de piață vrea luptă, de asta o să aibă parte. Va mai trebui să așteptăm. Ne pregătim de săptămână. Tot echipajul pe punte. Aici se dă cu fireball-uri. Piu! Momo! Cum dă două? Să mă eu. Da. Oh, nu. Fuck! Ne vedem data viitoare. Pa, pa.